Doar un prost învață din greșelile proprii. Un înțelept învață din greșelile altora. Odată cu căderea nopții, prietenia dintre un bărbat și o femeie devine foarte șubredă. Prostia este un dar al Domnului, dar nu trebuie abuzat de el. Libertatea este un lux pe care nu și-l poate permite oricine. Niciodată nu se spun mai multe minciuni decât în timpul războiului, după vânătoare și înainte de alegeri. E mai important să faci istorie decât să o scrii. Puțină prietenie are mai multă valoare pentru mine decât admirația întregii lumi. Când vrei să păcălești lumea, spune adevărul. Copoii îi urmează pe cei care îi hrănesc. Pentru a fi pregătit de război, unul dintre cele mai eficace mijloace este să menții pacea. Să nu îi credeți niciodată pe ruși, pentru că rușii nu cred nici în ei înșiși. Cu un gentleman, sunt întotdeauna un gentleman și jumătate. Iar cu un excroc, o să încerc să fiu un excroc și jumătate. Legile sunt precum cârnații. Este mai bine să nu vezi cum sunt făcute. Nu complotați nimic împotriva Rusiei, pentru că la oricare din vicleniile voastre va răspunde cu prostia ei imprevizibilă. Când vrei să spui că ești de acord cu ceva în principiu, vrei să spui că nu ai intenția de a-l pune în practică. Oricine s-a uitat în ochii sticloși ai unui soldat care moare pe câmpul de luptă, se va gândi mult înainte de a începe un război. Un om de stat trebuie să aștepte până când aude pașii lui Dumnezeu sunând prin evenimente, apoi să sară și să apuce tivul hainei sale. Politica nu este o știință exactă. Soarta celor slabi este să fie mâncată de cei puternici. Ceea ce învățăm din istorie este că nimeni nu învață din istorie. Gloanțe ascuțite mai bine decât cuvinte ascuțite. Arată-mi o țintă demnă de război și te voi însoți. Legile sunt ca medicina. În general, vindecă un rău pentru un rău minor sau temporar. Dacă ți-a plăcut acest clip, nu uita să lași un like, să apeși butonul de subscribe pentru a fi la curent cu următoarele clipuri ce te vor face mai înțelept. Și până data viitoare, te rog, nu uita, stai puțin pe gânduri.